După ce se treziră toți, Lucy trebuie să repete povestea pentru a patra oară. Liniștea care se lăsă după ce termină era cât se poate de descurajantă. Eu nu văd nimic, spuse Peter, după ce se uită cât putea el de atent. Tu vezi ceva, Susan? Nu, bineînțeles că nu văd nimic, sărățuie ea. Fiindcă nu e nimic de văzut, a visat. Culcă-te și dorm, Lucy. Și sper, zise Lucy cu vocea tremurândă, că o să veniți toți cu mine, fiindcă eu trebuie să merg cu el, chiar dacă nu vine niciunul dintre voi. Lucy, nu vorbi prostii, spuse Susan. Bineînțeles că nu poți să pleci singură. Peter, nu o lăsa. Nu vezi că e neascultătoare? Dacă trebuie să meargă neapărat, o să merg eu cu ea. Altădată a avut dreptate, zise Edmund. Știu că a avut, spuse Peter. Poate a avut dreptate și azi dimineață. Și e clar că nu a fost bine că am luat-o prin defileu. Totuși, la ora asta, noaptea, și de ce nu-l putem vedea și noi pe Aslan? Înainte, îl puteam vedea toți. El n-ar face așa ceva. Tu ce spui, mânăpă? Oh, eu nu spun nimic, răspunse piticul. Dacă mergeți toți, bineînțeles că merg și eu cu voi. Iar dacă vă despărțiți, eu rămân cu marele rege. E datoria mea față de el și față de regele Caspian. Dar dacă vreți să știți ce cred eu, ei bine, eu, un biet pitic, ca oricare altul, cred că nu avem prea multe șanse să găsim drumul pe întuneric dacă nu l-am putut găsi pe lumină. Iar eu nu cred în lei magici care vorbesc, dar nu vorbesc, ori în lei prietenoși care nu ne fac niciun bine și nici în lei mari cât casa pe care nu-i vede nimeni. După părerea mea, toate astea sunt aerul. Bate cu laba în pământ să ne grăbim, spuse Lucy. Trebuie să mergem acum. Cel puțin eu trebuie să merg. N-ai niciun drept să ne obligi pe toți să mergem. Suntem 4-1 și ești cea mai mică dintre noi, spuse Susan. Termină, urlă Edmund. Trebuie să mergem. Dacă nu mergem, nu o să putem fi liniștiți. Dorea din tot sufletul să o susțină pe Lucy, dar se enervase că nu poate dormi și din pricina asta era așa bosumflat. Atunci, la drum, spuse Peter, trecându-și încet brațul pe sub cureaua de la scut și punându-și coiful. În alte condiții, i-ar fi spus o vorbă prietenoasă lui Lucy, care era sora lui favorită, fiindcă își dădea seama cât de amărâtă e și știa că tot ce se întâmplase nu fusese din pricina ei. Dar, cu toate acestea, era și puțin enervat pe ea. Cea mai rea fu Susan. Ce-ar fi să fac și eu ca Lucy? Întrebă. Să spun că eu rămân aici, chiar dacă voi toți plecați, ceea ce și cred că o să fac. Ascultați-l pe marele rege, maestate, spuse bunilă, și haideți să o luăm din loc. Dacă tot nu sunt lăsat să dorm, prefer să merg, în loc să stau aici și să vorbesc. În cele din urmă porniră la drum. Lucy mergea prima, mușcându-și buza și abținându-se cu greu să nu-i spună lui Susan ce avea pe inimă. Dar uită de toate astea, de îndată ce-l zări din nou pe Aslan. Acesta se întoarse și porni și el la drum, la 30 de metri în fața lor. Ceilalți trebuia să se bazeze pe ce le spunea Lucy ca să știe pe unde s-o ia, pentru că nu numai că nu-l vedeau pe Aslan, dar nici nu-l puteau auzi. Ghearele lui mari ca de pisică nu făceau niciun zgomot pe iarbă. Îi duse undeva în dreapta copacilor mișcători. Nu își putu da nimeni seama dacă aceștia mai dansau sau nu, fiindcă Lucy nu avea ochi decât pentru Aslan, iar ceilalți se uitau la ea. Apoi se apropiară de marginea defileului. Pfa, spuse bunilă în sinea lui, sper că nebunia asta nu se va termina cu niște căzături în lumina lunii și cu câteva gâturi frânte. Aslan merse mult timp de-a lungul marginii prăpastiei. Ajunseră apoi într-un loc unde creșteau niște copăcei chiar pe margine. Aslan se întoarse și dispăru printre ei. Lui Lucy îi se tăie respirația, fiindcă îi se păru că a căzut de pe stâncă. Dar nu avea timp să se oprească și să se gândească la asta. Trebuia să nu-l piardă din ochi.
Grăbi pasul și ajunse și ea imediat printre copaci. Se uită în jos, văzu o cărare îngustă și abruptă care cobora pieziș printre stânci în defileu și pe care mergea Aslan. Lucy o privi cu ochii plini de fericire. Bătu din palme și coborâ după el. Din spate auzi vocile celorlalți strigând: "Hei, Lucy, fii atentă pentru numele lui Dumnezeu! Ești chiar pe margine! Întoarce-te!" Apoi, o clipă mai târziu, auzi vocea lui Edmund. "Are dreptate, este un drum pe care putem coborâ." Pe la jumătatea coborâșului, Edmund o ajunse din urmă. "Ia te uită!" exclamă. "Ce e umbra aia care merge în fața noastră?" "E umbra lui," îi răspunse Lucy. "Cred că ai dreptate, Lu," spuse Edmund. "Nu înțeleg cum n-am văzut mai înainte. Dar el unde e?" "Acolo unde e umbra, bineînțeles, nu-l vezi?" "Am impresia că-l văd, doar un moment." "Te păcălește lumina." "Tot înainte, rege Edmund, tot înainte," se auzi de sus din spate glasul lui Bunilă. De undeva, deși mai departe, de sus, pe margine, se auzi vocea lui Peter. "Hai, Susan, curaj, dă mâna. Și un bebeluș ar putea coborî pe aici. Și nu te mai văicări atâta." Câteva minute mai târziu, erau jos și puteau auzi zgomotul apei. Pășind cu grijă, ca o pisică, Aslan traversă râul, mergând din piatră în piatră. Când ajunse la mijloc, se opri să bea apă, apoi își întoarse capul, pe care își roia apa spre ei. De data asta, Edmund îl văzu. "O, Aslan!" strigă, fugind spre el. Dar leul se întoarse și o porni pe panta de pe celălalt mal al repedei. "Peter, Peter, ai văzut?" întrebă Edmund. "Am văzut ceva," spuse Peter, "dar e greu de spus la lumina asta. Mergem mai departe și de trei ori ura pentru Lucy. Acum nici nu mai sunt așa de obosit." Aslan îi călăuzi spre stânga, în sus, prin defileu. Era o călătorie ciudată, de parcă ar fi fost un vis. Apa tumultoasă, iarba umedă și cenușie, stâncile scânteinde de care se apropiau și, în fața lor, animalul glorios pășind în liniște. Numai Susan și piticul nu-l puteau vedea. Curând, ajunseră la altă cărare abruptă, care urca pe peretele unei prăpăstii. Aici stâncile erau și mai înalte decât cele de pe care coborâseră, iar drumul era lung, greu și în zigzag. Din fericire, luna strălucea chiar deasupra defileului, astfel încât lumina stâncile de ambele părți. Lucy aproape că rămase fără suflare când văzu că picioarele din spate și coada lui Aslan dispar dincolo de margine. Dar cu un ultim efort, se cățără în urma lui și ajunse, cu răsuflarea tăiată și cu picioarele tremurânde, pe dealul pe care voiau să ajungă de când plecaseră din golf. Urcușul era lung și domol, cu iarbă, tufișuri și câteva pietre mari care străluceau albe în lumina lunii și se perdea într-un pâlc de copaci, undeva la o jumătate de kilometru depărtare. Lucy recunoscu dealul. Era dealul pe care se afla masa de piatră. Cu zalele zângănind, ceilalți urcau în urma ei. Aslan mergea în continuare în față. "Lucy," strigă Susan, aproape în șoapă. "Ce e?" întrebă ea. "Acum îl văd și eu. Iartă-mă." "Nu-i nimic." "Dar am fost cu mult mai rea decât crezi. Eu chiar am crezut că a fost el ieri, adică atunci când ne-a avertizat să nu coborâm prin pădurea de braz. Și am crezut că venise și azi noapte, când ne-ai trezit. Undeva în adâncul sufletului. Sau aș fi putut crede dacă aș fi vrut. Dar eu nu voiam decât să ieșim din pădure și... of, nu știu. Și acum ce o să-i spun?" "Poate că nu o să fie nevoie să-i spui mare lucru," sugeră Lucy. Ajunseră curând la copaci, iar printre ei... copiii zăriră movila cea mare, movila lui Aslan, care fusese ridicată deasupra mesei după plecarea lor. "Ai noștri nu sunt destul de vigilenți," mormăi Bunilă. "Ar fi trebuit să ne vadă până acum." "Psst," făcură ceilalți patru.
Aslan se oprise și se întoarse spre ei. Arăta atât de maestuos, încât copiii se simțiră cuprinși de câtă bucurie poți fi cuprins atunci când ți-e teamă și de câtă teamă poți fi cuprins când ești bucuros. Băieții pășiră în față. Lucy le făcu loc. Susan și Piticul rămaseră în spate. Oh, Aslan, spuse regele Peter îngenunchind și punându-și gheara grea aleului pe obraz. Îmi pare atât de bine și îmi pare atât de rău. I-am condus greșit de când am pornit la drum, dar mai ales ieri dimineață. Dragul meu fiu, spuse Aslan. Apoi se întoarse spre Edmund. Bravo, îi spuse. Apoi, după o pauză îngrozitoare, spuse cu glas pătrunzător: Susan. Susan nu răspunse nimic, dar celorlalți li se păru că plânge. Te-ai lăsat condusă de teamă, copila mea, spuse Aslan. Hai, vino să suflu asupra ta. Uită-ți teamă. Acum ești din nou curajoasă? Un pic, Aslan, răspunse Susan. Și acum, spuse Aslan, cu o voce mult mai puternică, lovindu-și trupul cu coada, unde este piticul ăla mic, spadasinul și arcașul ăla renumit, care nu crede în lei? Vino aici, fiu al pământului, vino aici! Ultimul cuvânt fu un adevărat urlet. Mamă, exclamă bunilă, mai mult în șoaptă și cu sufletul la gură. Copiii, care îl cunoșteau pe Aslan destul de bine ca să-și dea seama că, de fapt, îi place foarte mult de pitic, erau liniștiți. Dar pentru bunilă, care nu mai văzuse un leu niciodată și nici vorbă să-l fi văzut pe leul ăsta înainte, totul părea diferit. Făcu singurul lucru inteligent pe care îl putea face, și anume, în loc să țâșnească spre Aslan, o porni spre el încet, clătinându-se. Aslan se repezi spre el. Ați văzut vreodată un pisoi mic, purtat de mama lui în gură? Cam asta ați fi putut vedea și acum. Piticul, adunat grămadă, atârna din gura lui Aslan. Leul îl scutură odată de izângănit toată armura, de parcă ar fi fost uneltele unui spoitor de cazane. După care, piticul zbură în aer. Se afla în siguranță, de parcă ar fi fost în pat, numai că el nu avea acest sentiment. Când se apropie de pământ, ghearele mari și catifelate îl prinseră cu blândețe, ca brațele unei mame, și îl puseră în picioare pe pământ. Fiu al pământului, vrei să fim prieteni? Întrebă Aslan. Da, gâfâi piticul, care nu-și recăpătase încă suflu. Acum, spuse Aslan, apune luna. Uitați-vă în spatele vostru, se crapă de ziua. N-avem timp de pierdut. Voi trei, fiii lui Adam și tu, fiu al pământului, duceți-vă repede la movilă și vedeți ce se poate face acolo. Piticul era încă fără glas și nici unul dintre băieți nu îndrăzniră să întrebe dacă Aslan vine și el cu ei. Își luară sabia în mână, salutară, se întoarseră și dispărură în lumina răsăritului. Lucy observă că nu era nici urmă de oboseală pe chipurile lor. Și regele Peter și regele Edmund arătau mai degrabă bărbați, nu băieței. Fetele, rămase lângă Aslan, se uitară după ei până când nu-i mai putură vedea. Lumina se schimba acum. La răsărit, Aravir lucea fără din Narnia, strălucea ca o lună micuță. Aslan, care părea mai mare ca oricând, își ridică încet capul, își scutură coama și scoase un răget. Sunetul, la început adânc și vibrant, ca al unei orgi care începe încet, deveni mai puternic, apoi și mai puternic, până când începură să se cutremure pământul și văzduhul. Se ridică de pe deal și pluti deasupra întregii Narnii. În tabăra lui Miraz se trezi toată lumea, se priviră palizi unii pe alții și își luară armele în mână. Puțin mai încolo, în marele fluviu, unde apa era rece ca gheața acum, se ridicară din ape capetele și umerii nimfelor, la fel ca și capul bărbos al zeului fluviului. Dincolo de fluviu, în toate câmpiile și pădurile,
ieșiră din vizuin urechile ciulite ale iepurilor. Păsările își ridicară capetele somnoroase de sub aripi, bufnițele începură să țipe, vulpile să latre, aricii să mârie, iar copacii să se legene. În orașe și sate, mamele își strânseră copilașii la piept, cu ochii îngroziți, câinii schelălăiră, iar bărbații începură să bâșbie ca să aprindă lumină. Departe, la hotarul din nord, uriașii din munți încercară să vadă ce se întâmplă dincolo de porțile întunecoase ale castelelor lor. Lucy și Susan văzură cum ceva întunecos vine spre ele din toate direcțiile de peste dealuri. La început, li se păru că e o ceață întunecoasă care se întinde deasupra pământului. Apoi că sunt valurile unei mări negre pe timp de furtună ce se ridică mai mult, tot mai mult, iar în cele din urmă își dădură seama că erau de fapt păduri mișcătoare. Avură senzația că toți copacii de pe pământ veneau alergând spre Aslan, dar cu cât se apropiau mai tare, arătau tot mai puțin a copaci. Când se adunară cu toții în jurul lui Lucy, făcând plecăciuni și unduindu-și brațele în fața lui Aslan, fetița își dădu seama că arată a oameni. Fete mesteceni cu chipuri palide își plecau capetele. Femei sălcii cu fețe gânditoare își dădeau părul pe spate ca să-l poată vedea pe Aslan. Fagii cu aer regesc îl adorau. Bărbați stejar cu ramuri încălcite, ulmi melancolici și slabi, tufișuri cu părul zbârlit și scoruși vesel, toți se aplecau și se ridicau la loc, strigând numele lui Aslan cu glasurile lor de tot felul, răgușite, ascuțite, ordomoale. Mulțimea care dansa acum în jurul lui Aslan, fiindcă și de data asta totul devenise un dans, creștea atât de repede încât Lucy nu mai înțelegea nimic. Nu-și putea da seama de unde apăruseră câțiva oameni care, în clipa următoare, dănțuiau și ei printre copaci. Unul era un tânăr, îmbrăcat în piele de cerb, cu o coroană din frunze de viță, în părul cârlionțat. Ai fi zis că e prea frumos să fie băiat, dacă n-ar fi avut un aer atât de sălbatic. Privindu-l, aveai senzația, cum spuse Edmund câteva zile după aceea, că e un tip care e în stare de orice, absolut de orice. Avea o mulțime de nume, Bromios, Bassareus și Strașnicul erau numai trei dintre ele. Îl însoțeau o mulțime de fete la fel de sălbatice ca și el. Era chiar și cineva călare pe un măgar. Toată lumea râdea și striga: Ewan, Ewan, Ewoioioi. Aslan, ce fac? Se joacă? Întrebă tânărul. Se pare că asta și făceau. Dar fiecare credea că joacă altceva. Ar fi putut fi leapșa, dar Lucy nu putu să-și dea seama cine trebuia să-i prindă pe ceilalți. Părea mai degrabă baba oarba. Numai că toți se purtau de parcă ar fi fost legați la ochi. Ceea ce complică lucrurile și mai tare fu faptul că omul care venise călare pe măgar și care era bătrân și enorm de gras începu să strige: Gustări, poftiți la gustări! În timp ce striga, se prăvăli de pe măgar. Îl ajutară ceilalți să încalece la loc, în vreme ce măgarul, crezând că se află la circ, încerca să meargă pe picioarele din spate. Apăreau tot mai multe frunze de viță de vie peste tot. Curând, frunzele deveniră vițe care se întindeau peste tot, chiar și pe picioarele și în jurul gâtului celor trei oameni. Lucy își ridică mâinile ca să-și dea părul pe spate și descoperi că are viță de vie în loc de păr. Pe măgar îl acoperise vița cu totul. Coada îi era încurcată printre frunze și nu se mai zărea decât ceva negru care îi se mișca între urechi. Lucy se uită mai bine și văzu că era un ciorchine de struguri, după care fu acoperit de ciorchini aproape în întregime. Gustări, gustări, zbieră bătrânul. Începură cu toții să mănânce. Nu știu ce sere or fi pe la voi, dar sunt sigur că n-ați mâncat niciodată asemenea struguri. Erau niște struguri cu adevărat buni, tari și lucioși, dar când îi băgai în gură, erau dulci și răcoritori. Fetele nu mai mâncaseră niciodată pe săturate ceva atât de bun.
erau cu mult mai mult struguri decât și-ar fi putut dori cineva vreodată. Și nimeni nu mânca elegant. Vedeai numai degetele picioase și murdare și, deși toată lumea avea gura plină, râdeau sau strigau într-una: Ewan, Ewan, Ewoioioi! La un moment dat, toți își dădură seama că jocul, oricare ar fi fost acesta, și ospățul trebuiau să se încheie. Se așezară cu toții pe jos, cu răsuflarea tăiată și cu fețele întoarse spre Aslan, ca să audă ce are să le spună. Chiar în acea clipă, soarele se ridică pe cer, iar Lucy își aminti ceva și îi șopti lui Susan: Hei, Sue, știu cine sunt ăștia! Cine? Băiatul cu chip sălbatic e Bacchus, iar bătrânul de pe măgar este Silenus. Nu mai ții minte că ne-a povestit domnul Tumnus despre ei acum mult timp? Ba da, sigur că da, dar Lu, ce e? Nu m-aș fi simțit prea în siguranță cu Bacchus și toate fetele lui nebunatice dacă ne-am fi întâlnit cu ei când eram fără Aslan. Cred și eu, spuse Lucy. Între timp, Bunilă și cei doi băieți ajunseră la arcada de piatră pe unde se intra în movila. Doi bursuci care erau santinele, Edmund nu le putu desluși în întuneric decât petele albe de pe obraj, săriră la ei, arătându-și colții. Cine e acolo? Bunilă, spuse piticul. Îl aduc pe marele rege al Narniei din trecutul îndepărtat. Bursucii atinseră mâinile băieților cu vârful botului. În sfârșit! Dați-ne o torță, prieteni, le ceru Bunilă. Bursucii găsiră una chiar la intrare. Peter o prinse și o dădu lui Bunilă. Ar fi mai bine să meargă mână până înainte, spuse. Noi nu cunoaștem locul. Bunilă luă torța și porni prin tunelul întunecos. Era un loc rece, cufundat în beznă și cu miros de mucegai. Era plin de pânze de păianjen și din când în când se mai zărea câte un liliac la lumina torței. Băieții, care stătuseră mai mult pe afară, în aer liber, din dimineața de la gară, aveau senzația că intră într-o închisoare. Peter, șopti Edmund, tu vezi desenele de pe pereți? Nu par să fie din vremuri de demult. Cu toate acestea, noi suntem și mai de demult. Când eram noi aici, nu fuseseră făcute încă. Așa e, spuse Peter, asta te pune pe gânduri. Peticul merse tot înainte. O luă la dreapta și apoi la stânga. Coborâ câteva trepte și apoi o apucă din nou la stânga. În cele din urmă, zăriră lumină undeva în față. O lumină care venea de sub ușă. Pentru prima dată auziră voci. Ajunseră la ușa camerei din mijlocul movilei. Vocile din încăpere erau furioase. Cineva vorbea atât de tare încât nici nu-i auziră pe băieți și pe pitic apropiindu-se. Nu-mi place, îi șopti Bunilă lui Peter. Să stăm să ascultăm o clipă. Rămaseră nemișcați în fața ușii. Știi foarte bine de ce n-am putut sufla în corn la răsăritul soarelui, puse una dintre voci. Ăsta e regele, șopti Bunilă. Ai uitat că Miraz ne-a atacat aproape înainte ca Bunilă să plece, că am fost nevoiți să luptăm timp de 3 ceasuri și mai bine? Am suflat când am avut o clipă de răgaz. Așa ceva nu se poate uita, se auzi vocea furioasă, fiindcă piticii mei au dus greul luptei și au murit 1 din 5. Ăsta-i Frederic, șopti Bunilă. Rușine, piticule, se auzi un glas mai gros. Mâncă trufe, spuse Bunilă. Toți am luptat la fel de mult ca piticii, dar nimeni nu a luptat mai mult ca regele. Din partea mea, poți să spui ce vrei, îi răspunse Frederic. Dar fie că a suflat prea târziu în corn, fie că nu e magic, oricum nu am primit niciun fel de ajutor. Tu, marele învățat, nemaipomenitul magician, tu care le știi pe toate, tot ne mai spui să ne punem speranțele în Aslan și în regele Peter și în toți ceilalți? Trebuie să recunosc, asta nu pot nega, că sunt dezamăgit de rezultatele acestei operațiuni, îi se răspunse. Probabil că e doctorul Cornelius, șopti Bunilă. Ca să o spunem pe șleau, zise Frederic, tot ce ai promis s-a dus pe apa sâmbetei, așa că stai deoparte și lasă-i pe alții să-și vadă de treabă. De asta vom primi ajutor, spuse mâncă trufe. Eu cred în continuare în Aslan.
ai răbdare cum am avut noi animalele. Vom primi ajutor, dar putea ca acestea să fie chiar acum la ușă. Pui, făcut Frederic, dacă ar fi după voi, bursucii, ar trebui să așteptăm până când o face plopul pere și răchita micșunele. Ascultați-mă pe mine! Nu mai putem aștepta, mâncarea e pe terminate. În fiecare luptă pierdem mai mulți oameni decât ne putem permite. Oștenii noștri fug. Și știi de ce? Îl întrebă Mâncătrufe. Îți spun eu de ce. Fiindcă s-a zvonit printre ei că i-am chemat pe regii de odinioară, iar aceștia nu au venit. Ultimele cuvinte pe care le-a spus Bunilă înainte de a pleca, aproape sigur ca să-și afle moartea, au fost: dacă suflați în corn, să nu le spuneți oștenilor de ce ați suflat sau ce speranțe aveți. Numai că în seara aceea aflaseră deja toți. Mai bine ți-ai vârî botul într-un cuib de viespi, bursucle, decât să insinuiezi că eu sunt cel care am prăștiat zvonul, spuse Frederic. Retrageți cuvintele sau... Gata, terminați amândoi, interveni regele Caspian. Vreau să aflu ce propuneți Frederic să facem.